Bună ziua tuturor! Bine ați venit pe platforma Sirius. Astăzi o să vă arăt cum se adaugă un membru nou în workspace-ul nostru. Noi acum suntem în workspace-ul Sirius, dăm la setări și spațiu de lucru. Aici avem compartimentul membri. Ne vedem noi că suntem adminul workspace-ului și avem butonul invită coleg. Aici o să introducem e-mailul colegilor de muncă, a contabililor, partenerilor care vreți să facă parte din workspace-ul dumneavoastră. Deci, cum are loc, invitația se trimite. Dacă o să dăm click pe invitație, colegul dumneavoastră, chiar dacă nu este utilizator Sirius, el poate să se înregistreze ca user nou pe platforma noastră și altfel are acces la workspace-ul dumneavoastră. La fel, aici, deodată putem preseta accesibilitatea membrului în spațiul nostru. Spre exemplu, putem să-i dăm permisiuni la tabloul de bord, dacă putem să-i vizualizare sau fără acces, gestionarea plăților, ofertelor, conturilor de plată, contacte, detalii de companie, adică aici sunt permisiuni, arată persoana și deja permisiunile. Putem să vizualizare, gestionare. La câteva la fel, vizualizare, gestionare sau fără acces. Astfel, dacă aveți mai mulți contabili sau aveți membri care nu vreți să vadă unele chestii, atunci putem să le restricționăm permisiunile. Cam așa are loc, spre exemplu, să punem fără acces, deci era, salvăm și cam așa are loc. Mulțumesc pentru vizualizare!